Azi vorbim puțin despre ce înseamnă trenduri, ce înseamnă să fii un trend forecaster și care sunt agențiile de trend forecasting. Am văzut că multă lume este interesată de trendurile pe 2024, dar ce voiam eu să zic este că pentru modă și pentru design în general este foarte târziu să te gândești la 2024 când deja suntem aproape la jumătatea lui. De aceea ce vă propun eu este să vorbim de 2025 și 2026, dar asta în următorul video. Deocamdată o să vă arăt câteva slide-uri pe care le-am scris în grabă, nu sunt inventate de mine, sunt lucruri care se învață și la facultate. Eu sunt foarte orientată pe tot ce se predă la Amfi, la UAL, la facultăți ca și Central St. Martin sau London College of Fashion și sunt informații pe care le găsiți și pe internet, doar că le-am pus împreună ca să fie mult mai clar și să avem un starting point, să știm despre ce vorbim. Punem bazele în acest video și apoi în videoul următor o să vorbim despre cum va arăta moda și viața noastră în următorii 2 ani. Bun. Și acum, ce este un trend forecaster? Și aveți aici imaginea trend forecasterului meu preferat, Lidevai Edelcourt, care este mama tuturor trendurilor ever și o persoană care reușește să prezică viitorul, și asta nu pentru că este un fortune teller, ci pentru că este un analist foarte bun și un om care studiază psihologie și sociologie și este activă în foarte multe domenii. Dacă aveți un pic de noroc, poate că o să prindeți și o conferință cu ea, pentru că lucrează cu Polimoda în Italia și chiar de curând a avut niște webinarii gratuite care, dacă se repetă, ar fi bine să participați la ele. O să anunț din timp. Bun. Deci un trend forecaster este o persoană care își consumă toată viața cumva găsind aceste elemente care se repetă sau care se schimbă. Deci în clipa în care avem niște lucruri de turnură la nivel worldwide, cum a fost de exemplu COVID-ul și partea de lockdown, acești oameni au analizat foarte bine ce s-a întâmplat și care au fost mai departe urmările perioadei de lockdown. Pentru că asta se va reflecta later on și în partea de fashion, și în arhitectură, și în sculptură, și în grafică, și în make-up, hairstyle, product design, ambient, stil și chiar și modul în care mâncăm sau modul în care avem preferințe în ceea ce citim and so on. Bun, tot un trend forecaster este o persoană atentă la cum se poartă oamenii, cum se îmbracă și cum trăiesc, ce mănâncă și cum interacționează. Da? Este un analist care se uită la o mulțime de date, de baze de date. Există analiști, de exemplu, la WGSN, da? Care studiază doar partea de fabric și mai specific doar denimul. Deci chiar există, o să vă postez în curând un link ca să vedeți ce se întâmplă în WGSN și cum arată o zi din viața unui trend forecaster care studiază doar evoluția denimului pe piață, care sunt trendurile în denim și cum arată designul atunci când folosim acest fabric. Da? Bun. Câteva agenții de trend forecasting. Da, eu le citesc forecasting, de el se pronunță forecasting. WGSN, de care vă ziceam, The Dorneger Group, Promostil, Pecler, Trendstop și separat niște branduri pe care eu le urmăresc și v-aș sugera să faceți și voi asta pe Pinterest: Trend Senses și Marieke de Ruyter, Trend Tablet, care aparține lui Lidevai Edelcourt, și Trend Atelier, care Atelier se pronunță, Trend Atelier al lui Geraldine Worry, care iară este foarte ok și ați putea să urmăriți. Da? Ce este un trend? Odată este direcția în care merge ceva sau o direcție care are impact asupra societății, cum am zis și aici, culturii și a vieții în general. Da? O anomalie, o ciudățenie sau o deviere de la normă. Și trebuie să știți că în funcție de cât de important este trendul și pe ce durată se întinde el în timp, pot exista microtrenduri, cum am zis și aici, care poate să dureze de la 6 luni până la 1 an, 2. Există macrotrend, care poate să dureze 3-5 ani și există megatrend, care se întind pe 30 de ani. Bineînțeles, nu este vorba doar de trenduri de
fashion, ci de trenduri de lifestyle, adică de tot ceea ce ține de celelalte domenii ale vieții în general și, bineînțeles, ele sunt cumva ghidate de ce se întâmplă în fashion, pentru că fashionul este locomotiva a tuturor fieldurilor vieții, dar asta o să vedeți că la un moment dat se schimbă și pentru această afirmație o să vă rog să vă uitați pe YouTube să vedeți filmulețul cu Lidevai Edelcourt și cu manifestoul ei anti-fashion. Bun, în ce domenii se manifestă un trend? Evident, în toate domeniile vieții. Am zis aici, lifestyle, hairstyle, make-up, car design, arhitectură, sculptură, product design, mobilier și food. Modul în care mâncăm, locurile, da, unde mergem, vacanțele pe care le facem, filmele pe care le vedem, cărțile pe care le citim, toate sunt sub umbrela unor trenduri. Așa să ne imaginăm că acest trend este ca un fel de fluviu care are niște râulețe, râușoare în stânga și în dreapta și la un moment dat acele râușoare sau râulețe pot deveni niște macro trenduri sau chiar mega trenduri care vor schimba și vor influența viața a milioane de oameni pe tot globul. Da? Bun. De ce ai nevoie ca să fii fashion forecaster? Sunt aceste lucruri. Deci clar trebuie să te bazezi pe intuiție. Deci acel gut pe care să-l ai și să poți să citești printre rândurile vieții, să înțelegi care sunt tendințele, care sunt lucrurile care se repetă sau se schimbă, ce este diferit și ce este asemănător și să compare asta pe toate continentele, pentru că dacă aceste lucruri se întâmplă doar pe un continent anume, atunci nu sunt niște trenduri foarte importante. Da? Dacă putem să triangularizăm și să intersectăm mai multe informații care vin de pe mai multe continente și din mai multe țări, dacă vedem că există un pattern care se repetă, definitely este ceva big. Da? Observație. În cazul ăsta deja suntem într-o zonă mult mai nișată și mult mai in-depth cumva, pentru că nu este totul să fii intuitiv. Asta am putea să facem și noi ca și cursanți, studenți, youngsters și cum vrem. Observația este mai mult de atât. Îți trebuie un background în spate. Al treilea lucru aici este interogația. Deci ca să fii un fashion forecaster bun, trebuie întotdeauna să-ți pui întrebări și evident și răspunsuri și să poți să reușești să pui întrebările cele mai folositoare și cele mai targetate și nișate ca să obții răspunsurile și ele să fie folositoare. Da? Și analiza ține de tot ce ține de mind map, mood board, de a pune împreună imagini, de a ști să tragi concluziile care trebuie și de a face niște judecăți de valoare care să poată să fie convertite later on în niște trenduri. Pentru că și modul în care le expunem, le arătăm, le prezentăm, până și treaba asta este foarte inspiring și o să vedeți că există niște PDF-uri pe care cei de la WGSN și JWT le vând anual și ele costă între 4.000 și 10.000 de euro. Așa că este o muncă de o super echipă și brandurile mari care își permit acest lucru cumpără aceste reporturi ca să reușească să se adreseze corect clienților în anii care urmează. Bun, există aici niște categorii. Prima categorie ar fi de trend innovators. Sunt acei care pornesc sau lansează un trend, că știu sau nu știu asta, dar încep să găsească o modalitate specifică de a se adresa clienților sau viewerilor lor, da, urmăritorilor și devin trend innovators. Apoi, mai departe, este vorba de trend drivers și sunt aceste da, astea, de exemplu, putem să ne punem întrebarea de ce s-a întâmplat acest trend și care au fost cauzele lui, de ce s-a lansat el. Da? Trend impact, iar este o categorie foarte importantă, cum se împrăștie concret acest trend în toate aspectele vieții, da? Cum se reflectă în our day-by-day living. Consecințele trendului, evident, ce impact are asupra consumatorului trendul nostru. Da? În acest caz, de exemplu, puteți să vă gândiți ce s-a întâmplat post-COVID și cum s-a schimbat lumea cu totul. Da? Trend futures, încotro se va duce trendul și cât timp va mai fi el printre noi, în ce domenii ale vieții, pe ce continente se va manifesta și sub ce aspect. Apoi, cum putem afla trendurile? Evident, prin observare și aici ar fi foarte util să avem un timeline, poate să facem un mood board sau un mind map în care să
să punem, da, să poziționăm toate informațiile pe care le avem de pe piață și să putem să le vedem ca pe un mood board de la distanță și să avem informațiile din care să tragem niște concluzii. Apoi, impactul aici, putem observa ce se întâmplă worldwide și dacă există ceva care se repetă. De exemplu, aceste trenduri de mindfulness, de grounding, de diverse tehnici de respirație, NLP, psihologie, nu știu, terapii care sunt cumva în zona asta de holistice, da? Deci asta poate să fie un trend care ar putea să aibă legătură cu COVID-ul, de exemplu, da? Deci în lockdown ne-am dat seama că foarte mult ar trebui să ne centrăm pe noi. Noi suntem cumva piesa importantă și în jurul nostru se cam mișcă lucrurile. Bun, cum ne afectează trendul, ce impact, ce se va schimba dacă trendul este o soluție la o problemă, da? Și la punctul 4, ca să aflăm trendurile, o să ne dăm seama că un trend este, are niște avantaje și niște dezavantaje, da? Și este un catalizator pentru schimbare. De exemplu, în modă o să vedeți că post-COVID foarte multe haine devin mai plușate, mai pufoase, mai teddy bear, hainele pot părea că îmbrățișează corpul uman, o să fie influențe din sport și zona asta de leisure și zona de meditație, mindfulness, da? Deci foarte multe haine pot îngloba în ele aceste filozofii cumva, da? Apoi, trendul în viitor, cum ai vrea să se schimbe viața ta în viitor? Aici sunt niște întrebări și rugămintea este la final să puteți să răspundeți într-un coment despre care credeți că ar fi trendurile pe următorii 2-3 ani, cum credeți că ar putea ele să vă schimbe viața, cum ar putea să ne influențeze aceste trenduri și dacă aveți o idee despre cum ați vrea să arate viitorul și how you picture it pentru viitor, lăsați un coment și în continuare așteptați în zilele următoare să fac și prezentarea despre cum va arăta lumea peste 2-3 ani, așa cum o văd principalii fashion forecasteri care există acum în lume. Vă pup și ne auzim în curând!